Mi-e atât de dor de ea. Mi-amintesc totul de parcă ar fi fost ieri. Toate acestea pentru că ne-am născut mai speciale. Tu, Quintessența, controlezi electricitatea. Alex, tu controlezi focul. Amalia, pământul. Și Adelin, apa. Acum 7 ani, vrăjitoarea Elvira a răpit-o. Tocmai când început să războieze conductorul de putere. Acum tu ești! Și așteaptă această zi de atât de mult timp, sperând că va primi ceea ce își dorește cel mai mult. Talismanul tuturor puterilor. Și asta o putem face doar noi, vrăjitoarelor celor 5 semne. Dar e complicat, știi ce presupune asta? Dar se va întâmpla. Stop. Știi că l-am trecut peste ani. Sau auzit. Mai eu pot să fac. De ce faci asta? De ce? Greșit. De ce? Pentru că tu ești instrumentul meu ca să obțin ceea ce mi-am dorit mereu. Talismanul tuturor puterilor. În seara asta va fi al meu și nimeni nu va opri. Sper că nu-i nevoie să spun nu vedeam seara asta cât de mult te iubesc prietenele tale. Ai găsit ceva? Nimic. Absolut nimic. Conform acestei cărți, talismanul poate fi creat doar de Halloween. Adelin împlinește 18 ani tocmai în acea zi. Deci ar fi posibil. Nu poate. Ce vrei să spui? Nu vă dați seama, cu acel talisman Elvira ar avea controlul asupra întregii lumi. Eu îmi vreau o prietenă înapoi. Nu înțelegi? Trebuie să ne prefacem în continuare în acești 7 ani că nu mai e? Trebuie să o salvăm. Chiar dacă ne doare, trebuie să facem ce e corect. Ce emoționant! Ce emoționant! Fetelor, că nu mă înșel, vreau că ceva de făcut. Și vreau cât mai repede. Vreau să am talismanul cât mai repede! Nu e nevoie să faci de asta pentru mine. Însă e nevoie ca tu să taci odată! Probleme? Vrem să ți-l dăm, dacă nu vrem să-ți dăm talismanul, Atunci poți să spui adio pentru totdeauna. Ești cumbă prietenă. Corpie, bătrân la tine! Trebuie să o salvăm pe alții. Să-i facem talismanul, Scorpie, îl iau, dată și gata. Vreau talisman. Se pare că ai chef să te joci. Însă eu n-am timp de pierdut. Bun, o să fiu scurtă și precisă. Ori îmi dai talismanul acum, ori îți vezi prietena murind. Bine, bine. Auzi? Ceva? Pentru că mai
făcut să... Mi-a făcut să-mi pierd timpul. Deci, nu o să ai parte nici de talisman, nici de prieten.